Bună ziua tuturor și pacea Domnului nostru Iisus Hristos, Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți care sunteți cu noi în fiecare zi. Astăzi vrem să pregătim ceva de mâncare, așa-i? Se știe că ceva pregătim, dar ce pregătim, ce facem? Pregătim, iată, uite, niște pește, da, durada care am cumpărat, numai ce am cumpărat, e proaspăt, e fain. Și l-am pus să l-au făcut Nora, l-a condimentat. L-au curățit, că au fost deja gata scos din el, numai nu era solzele luate de pe el. Nora l-a curățit și acum eu am pus să pun niște sare ca să stea în sare. Și în timpul ăsta, până aici stă în sare, ne-am gândit ca să ne pregătim niște hamburgeri pentru copii, așa cu lipit, din astea, da? Cu lipit. Am făcut o tură, da? Am prăjit niște cartofi, că așa merge, așa ne-a cerut copiii, cu niște cartofi, o să vedem cum îi pregătim, cu niște salată, cu niște... O să vedem cum îi pregătim. Aici am niște din ăsta care o să pun pentru mine, dacă să văd. Spune și tu ceva, Dora. Vă spun și eu bună ziua și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube. Aici mai avem cartofi care trebuie să mai curățăm, mai avem care să trebuie... Adunura aici cartofii și hamburgerul ăla. Asta pregătim. Avem aici în casă plin, prieteni, uitați. Tot-i plin, tot fac curățire, dar tot să strânge aici, mă. Așa, Dar nu știu de unde e, uita. Ia, uitați. Niște hamburgeri din ăsta, am prăjit. Hamburgerul, Da? uitați hamburgerul, uitați cartofii Niște prăjiți, cartofi. Nu. uitați pește. Avem niște maioneză, am spălat salata, trebuie să spălăm salata ca să pregătim și, nu, ce să vă spunem, prieteni. Mai revenim când prăjim și să punem și Pește. așa poftă am avut de un pește. Wow, Doamne! Durava. A venit Cineva. și vindea niște pește. Nu. Și asta e, n-am cumpărat și tot gândul de pește am avut. Și am zis că Nora, dacă găsim ceva pește aici la Intermarché o să cumpărăm, dacă nu o să merg tu cu Iosi dincolo la pescăria aia care vinde acolo, care mai este un magazin care este acolo mai multe feluri de pește și vezi ce pește ne cumperi. Și când am văzut că nu e așa scump, că tot același preț era și dincolo și l-am văzut că numai ce l-au pus Marcel, atunci vineau cu el și îl punea. Și am zis că hai să luăm Nora, să ne facem ceva pește. Vedem noi ce mai pregătim pe lângă pește ăsta și vă filmăm, prieteni, vă arătăm. Eu mai spun și am mai spus-o. Noi nu suntem așa specialiști în bucătărie să spunem, Doamne, ce facem noi nu mai face nimeni, da? Noi pregătim pentru familia mea, pregătim ce putem, facem și noi ce putem pentru voi care ne apreciați, care ne iubiți. Și dacă vreți și n-ați făcut ce facem noi, că la noi poate să face altcumva, la voi nu se face așa, la noi se face altcumva mâncărurile, că fiecare, așa cum am spus, de unde se trage, pregătește mâncare de unde veniți și de unde vă trageți, nu? Așa e de când e lume, Peste nu? tot se face așa, Peste tot, mâncarea. Și Poftă bună, Valerica. mănânc și eu un cartof, nu este sare, trebuie să punem sare, Da. da? Prieteni, Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți care sunteți cu noi de fiecare dată. Mă bucur când Valerica îmi spune că ea citește mai mult mesajurile frumoase care le trimiteți, că sunteți cu noi în fiecare zi. Aș dori ca Dumnezeu să lasă pacea Lui peste voi și binecuvântările Lui cerești și pământești vă poartă de grijă oriunde vă duceți, Doamne. Dumnezeu să vă dea multă sănătate și viață și fericire. E de vită. Asta, da. Da. Dar o să tăiem așa, că nu putem să știi, o să tăiem așa frumos, o să Ce vedem faci să acum nu tăiem. acolo? Da. Trebuie să-mi aduc aici, Ce vrei să faci? Vrei să Aia faci să- acum hamburgerul? da, A, păi ce mai aștepți dar atâta? stai acum, că n-am ce-mi trebuie aici. Nu, păi stai că ți aduc eu acum. Bun, prieteni, acum am adunea mea aia. Of, nu mai știu să spun asta.
Mai rămas. Mai a rămas niște... Am mai merge limba bine acum, nu? burger din ăsta, hamburger. Și nu pot să se prăjească. Da. Hamburger, nu, burger, cum se spune. Da, e bine așa. Facem așa pentru un pic în loc, mai vor și ei. Da, Și să arăt Vedeți că asta. afară e prea Mulțumesc scump. lui mama. mama. Uitați, mama Valerica mănâncă acum. Da, foarte bună. Salat. Ce faceți, mă? Ce facem? Da, mă. Na, facem și noi ceva. Pregătești de mâncare? Facem hamburger mie acum? Sau la Iosif? La Iosif faci, nu? Ah, dacă pot să deschid asta. Oh, Doamne. Ce cu greu? Uite, Iosif, aici, în spatele tău, aici, în fața ta, așteaptă acum hamburgerul. Nu, așa. Da, deschis. Am crezut că are din aia. Am luat-o eu. Nu, hai că punem aici așa niște... Din asta, felipia asta. Niște andalus, mai le facem și lor prieteni. Andaluz, Că au poftă. andaluz, dar cui pe așa puțin? Cum e puțin? Un minut trebuie din aia. Și ce vrei? Eu mă andaluz vreau. Numai andalus vrei? Da, mă, Valerica, îmi pune la ăștia, ce? dacă vor ei. Punem așa. Nu trebuie. Bun, așa. Hm? Mie Pune acolo să mâncăm. să-mi pui și maioneză și am dat și ketchup. 2-3. La ketchup, dar nu avem ketchup. Dar n-avem N-am ketchup, cum să cumpărat nu? ketchup. N-am Dar nu este în frigider, Nora. Am uitat. Ia uite-te în frigider, nu este ketchup. Nu mi-avem. Am vrut să iau, dar n-am mai luat. N-am mai luat, am uitat. Da. Am luat. Și punem așa niște cartofi. Și Maioneză și... Salată. arroz. Asta vezi și salată. Da, salata trebuie, nu, Da, dar vedeți, pune prieteni, câteva foi să vă spun ceva. pe o farfurie. E, Și nu mai bine să-ți faci acasă un hamburger din ăsta și să mănânci decât să te duci la marocan acolo la aia dacă vă și îți faci place, ce acolo, vreți voi. iată, în ulei din ăla îți face de 2 săptămâni acolo negru cu boală, eu știu. Doamne ferește, așa că mai bine îți faci tu Eu acasă vreau să-mi pui și mie ceapă și roșie. gata. Tu vrei ceapă? Nu, hai curăță, Nora, curăță. Dar ai pus Ai castraveți? timp? A, Ai pus castraveți? am pus. Mhm. Am pus, dar am pus prea mult și ne trebuie o folie din aia, știi? Da, lasă că... De aluminiu, nu ai? De aluminiu. Păi da, ai. Păi aia nu-i bună de aluminiu, ca să dă la farfurie. Din asta n-am. Am din asta, uite. Da. Dar nu-i bună. Dar lasă că nu știe ea să facă în aia. Lasă că nu punem cu aia. Nu. Ia, Uite că pune dai așa. jos pe acolo, întoarce ăla. Lasă, dragă. Dar nu e pus bine, invers spuneai. Ăla, o să desface. Nu desface dacă știi să pui bine. Nu stă. Trebuie, știi ce, să o punem în aparat, să o încălzim. Nu trebuie. atunci mai bine. Acolo, pentru cine vrea. Pentru cine vrea, tu nu vrei. Ce faci acum acolo? Acolo mănânci tu dacă vrei. Păi ce ai pus maioneză? Da. Eu nu mă maioneză. Nu, acolo. Nu fac eu cu maioneză. Eu îmi fac eu. Lasă că asta o facem pentru Nora atunci. Nu pune la Nora. Să-mi pui ceapă, castraveți și maioneză și... Și andalul și maioneză, Nora, ia că am pus și că asta e și Dar mie maioneză. un pic am dat să-mi pui mai mult. Nu ca la... Hai, pune mai bine, mai mult acolo. Mai puțin. Da? Mhm. Nu, Mai mă, pune. să fie Nora asta. Dă-i rașa așa roată, pă. Îi place ceapa la Nora. Așa, bun. Și acum fă așa cu el, ca să face. Așa, peste tot. Bun. Nu, hai că tăiem așa o din asta, așa. Lasă că fac eu dacă nu știi să fac eu. Îmi fac eu mai bine ca cine dă. Mai subțire, tace. Taie mai Nu subțire. poți să tai mai subțire. Doamne, Așa? Iisuse. Dar ce are? De ce nu tai mai subțire? Ca să poți să pui mai bine, să nu cadă jos. Nu cade. Asta e așa cum este. N-am cuțitul, nici cuțitul la bunul. Păi dacă nu, ce-ai luat? Ce să fac? Nu. Ți-ai făcut pofta, ți-ai făcut, frate. Și atâta nu știu ce. Nu? Tai subțire alea. Eu
Ai, Doamne, dar nu mă zăpăți și tu acum, tai. Dar și stai tu, lumea, da, tai. păi dacă faci hamburger, nu, Valerico, ce-i cu tine? Nu, mă, nu, bine, ajunge. Așa. Ce-a pe Nora? Acum mâncă Nora la masă, uitați, Da. ea a pus pus mai șmecheră, a salată. pus în cuptor, ia să vedem. Le-am pus în, da, în cuptorul ăla de Nu-i cu pâine. cuptor. În Aparatul ăla, da. de pâine, așa. Mi l-am prăjit, mi așa îmi place. Acum acolo e nepoțica mea, Salome, mâncă și ea. Eu am mâncat, Valerica a mâncat, Iosif a mâncat. Da, așteptăm să mai vină Abel și Marcel, fiul meu mai mare. Deci mai face și ei și uitați, mai este acolo. Să mănâncă și ei, Da, da? nu mai avem lipit din alea. S-a dus să mai cumpăr, am zis la Marcel că dacă tot s-a dus la Abel. Da. E bun așa Suave. cu salată, nu? Cu tot ce se pus acolo în ora, nu? Da, e bun. Foarte bună. Lasă că e bun, mă să văd, vedem. nu? Fără... Hai să- Peștele, mai avem treaba. Da. Da, așteptăm să mai facem ceva. O să mai revenim când prăjim și peștele, nu? Că Și doi, mâncăm și sigur, noi să da, vină da. copiii. Mai mâncăm și câte un pește, acum v-am arătat cum mâncăm hamburgerurile astea, nu, Valerica? Și după aia vă arătăm cum mâncăm peștele. Da. Da. Hai că revenim. Uitați, Iosif încă n-a terminat de mâncare. Da, Uitați-l și pe Iosif. tu mai mănânc, da? Da. În ora ăsta face curățenia. Da, eu am și să Au plecat de aici toată gașca. Au mâncat, au băut și acum au plecat. Am rămas numai noi. Da, uitați-o pe Valerica. Ce Hai faci, să vă Valerica? spun că am cumpărat lipile alea de acolo, de la Intermarché. Da. Peștele Și nu gata. nu ne-a ajuns. Erau și mici și puțini erau și uite în astea câte sunt 30 de bucăți de aici de la magazin, de la indieni. Are un magazin deschis indian și s-a dus și a cumpărat Abel, nici nu mai știu că n-am întrebat cât au dat pe ei, dar 30 de bucăți și ne-a mai rămas Deci să mâncă din asta. să avem... Să pun asta. Ce vrei? Nu făcut ea. Mânc eu una noastră. Nu. Și acum ce vrem să facem acum? Nu. Să ne facem peștele. Ia că a stat în sare acum. Avem peștele ăsta și vrem să facem o mămăliguță lângă el. Trebuie să punem și apă pentru mămăliguță. Trebuia să nu mai facem, vezi? Cartofi. Trebuia să lăsăm să facem numai mămăliga. Dar lasă. E bun și așa, nu? Facem și așa, cum putem, da? Acum imediat trebuie să pregătim acolo aragazul, că am prăjit cartofi, am mâncat aici cu toată gașca, cu nepoței, cu toți, au plecat, au fost aici un dezastru, prieten, n-am mai filmat pentru că era prea fiecare în vorba lui și era aici așa și nu era frumos ca să mai, știți voi, dacă unul vorbește peste celălalt și atunci este un deranj așa, și am zis că nu filmăm, am mâncat în liniște aici, ne-am amuzat cu copiii, cu... Și acum vrem să pregătim peștele, nu, Marcel? Nu, bun, acum pregătim peștele, punem puțin Era tu făină. mănânc acum. Hai, Marcel, Da, cu biscuitul ăla. cu biscuitul. Și punem puțin din asta, mălai, nu? Bun. Nu punem mult mălai, ca să nu se ardă, că dacă pui mult mălai, Da. se arde. Nu punem puțină sare ca să fie și el un pic aici, să aibă un gust, nu? Doar, nu. Voiam să mai fac mămăligă, dar nu mai fac mămăligă dacă avem acolo cartofi. Da. Facem și mămăligă și cartofi. După aia nu mâncăm nici unul, nici altul și atunci rămâne și aruncăm. Nu? Marcel? Păi de ce vrei la peștișorii ăia trei? Ce? Le pui dintr-o dată acolo și să-i face. Pești. Pești? Păi lasă că face, nu? Gata, Nora, să pui acolo în tigaia aia, să pui, așa-l prăjim.
Da. Întreg. Mhm. Da. A stat în sare. Da? Așa. Așa întreg îl prăjim. Cu tot așa, cu cap, cu tot așa. Cu tot, dar ce să mai tăiem de la el acum? Lasă-te. Nici așa, Înăuntru nu pui făină. înăuntru făină. N-am pus multă făină din asta. Dar ai pus deja la... Am spălat acum. Nu, pune la Pune încinsul la lui. încinsul lui. Nu, da? Nu. Și așa o să prăjim peștele nostru și o să mâncăm. Gata, ziua e mare, Marcel. Pardon. Ziua e mare. Da, sigur că da. Da, da. Ziua e mare și trebuie de mâncare. Ai auzit? Ziua e mare și trebuie de mâncare. Păi da. Dar acum? Trebuie, da, da. Ai, lume. Nu. Ce, Valericu, te simți obosită? Da, mă simt. Că Păi am du-te dat- la curcare. Am pus. Nu, pune acolo, Nora, să se... Am pus ulei, gata. Nu, se bun. facă. Lăsăm acum să se încingă, să punem și peștele. Și revenim sau ce facem, Marcel? Păi facem Faci ce vrei tu? tu. Mai faci tu aici? Ce să fac eu? Peștele ăla, Nora îl face, gata. Da? Da, sigur. Și cine filmează? Eu. Nu, bun, atunci, hai că revenim. Eu pus peștele la uleiul la încins acum. Da. No, bă. Ce faceți, mă? Așteptăm să se încingă uleiul, Marcel. Așteptați acum să încingă uleiul. Nora, tu ce faci? Mături Ia acum? și mătul un pic pe jos, așa. Da? Să fie curata. Bă, da, ce harnică ești tu. Da. Mhm. Vă mulțumesc, dragi prieteni, pentru comentariile voastre frumoase care îmi trimiteți. Dumnezeu să vă binecuvânteze și vă rog frumos să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să vizionați videoclipurile noastre. Auziți? Da, Auziți ce zice Nora? Vă rog frumos. cu ajutorul vostru. Dacă vă rugați noi- frumos, vă rog frumos să fiți și dumneavoastră foarte ascultători și să faceți ce a spus Nora. Da. Să dați un like, să apăsați pe clopoțel, să puteți să vedeți și următorul video, să dați mai departe, să vă abonați la canalul nostru de YouTube, cei care nu sunteți abonați și abonarea este pe gratis, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Da, pentru că noi orice facem pentru voi, pentru prietenii noștri, ca să ne vadă, să ne urmăresc. Să vedem dacă știu că le place să faci de acolo, noi. să Da. faci Ne un pic de făină apreciază. acolo. Mhm. Și noi pentru prieteni. Așa. Filmăm. Dacă s-a încins uleiul, să Acum uitați, vă filmez aici în cameră. Nora, Mama, dă pleacă și aici. stă camera așa, singură. Și Nora, vreau aici? să fac asta. Gata, poți să vii să oprești camera și să vii De acolo ce să punem... Nu vreau să opresc Să camera. facem Vreau să vă filmez, să vadă prietenii mei ce faceți voi. Da, bă, asta facem, Nu mă să vrem să interesează, prăjim uite, peștele, uitați ce peștele. facem? Așa. Doamne, Dar de ce să Marcel. opresc camera? Nu vreau. Auzi, Dar nu vreau, domnule, nu vreau. Gata, nu vreau. Dar are chef de filmat. De asta Da, uite, te vrea să filmez pe tine fie acum. telefonul. Uitați-o pe Nora, uitați. Dacă v-a fost dor de ea și nu ați văzut-o până acum pe Nora, uitați-o. Dar cum să nu mă văd în fiecare zi? Sunt Vedeți? aici. Nu, spuneți Mama, ceva filmare. frumos la ea, un mesaj frumos, da? Hai, acum vin cu camera după tine, cameramanul după tine, cameramanul vine după tine, cameramanul. cameramana după Gata. mine. Ia, hai. Uitați, acum o să vedeți aici un pește mare. Hai, O pește mare, hai să vedem cât o fie asta de mare. wow! Gata, prieteni. Merge doi, să punem. Nu Doi? merge. Nu merei. Câte Dacă unul, le-ai nu? fi tăiat în două, da. Câte unul, câte unul. Dar cred că merge, mă, merge, Nu merge, merge. că are coada. Da? Păi ce Mă, e dacă coada? Lasă luăm, coada. că- capul. Da? țâna. Acum hai după voi vin cu camera, nu mai mă interesează. Gata, Hai, după voi. Vină După voi cu camera. Cameramanul. Eu sunt cameraman acum, după voi cu camera. Mhm. Da? Da. Cameramanii, nu? Da, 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 sigur că da. Acum ce mai faci? Vreau un platou, mamă, să... Da, pregătesc sigur, Nora, pentru sigur. peștele Pregătește sau un platou, care când e gata să punem acolo, da? Și se pregătește? Un platou, că ne Ăsta e al doilea pește. Ăsta e a doilea, Da. da. Al doilea pește. Și celălalt al treilea, nu? Dă-l la întâlnici, e al treilea, da. Păi, cine mâncă pește Pune aici? sâmbrițel și nu? Da, punem, Pe da. din asta. Așa, cameramanul jos acum. Da. Da, dacă
cameramanul nostru stă jos ca să nu stă în Filmează, picioare. sigur. Cum o să-i cameramanul Nora? Da. Cum? Cameramanul este pe Să. puțin. După voi cu camera, gata? Am primit. Hai, după voi cu camera. Da. Am enervat, vin după voi cu camera. Așa. Are glume. Da, acum, în glume în program. Ele acum în glume. Da, uitați. Are glume. Ce ziceți de Nora? Nora, fată cu minte, fată ascultătoare. Dar nu mai spune de mine. Păi nu te spun de tine, nu vrei? Păi de ce? Nu place. Ne-a auzit pe ce. Nu-mi place să o laud. Ceva despre mine nu Dar nu-i place la Nora să o laud, nu, trebuie. Atunci lăudați-o voi, prieteni. Da? Lăudați-o voi, spuneți voi cât de harnică e Nora. Ați văzut ce face prin casă, totul. Da. Face săraca și Noi ne ea ce bucurăm de ea poate că și- Dumnezeu a Nu, adus-o ce în știe, casa noastră. Facem aici împreună. Noi nu Da. avem cine știe ce Da, prieteni. știți, noi Hai să n-am vă avut spun. fată și Dumnezeu ne-a dat fată, uitați. Că O cheamă Nora. am mai primit acolo câte un comentariu, două, de la una, de la o persoană, două acolo. Că Nora ne ține, că Nora face, că Nora e aici, ce să vă spun, prieteni, ca fata noastră. N-are ce să lucrează aici în casă, ce are de lucru așa mare? Da, lasă acum, că dacă face Ia că- Nora în casă e fata noastră și ca o Spălăm fată, vasele, lasă că pregătim spunem, mâncare. ca o fată care face în casă trebuie să facă de toate, nu Nora? Da. Trebuie să știi să Ce faci fac eu așa mâncare. multe, nu știu ce? Păi nu faci tu nu știu ce, dar Nu trebuie să este faci. chiar așa muncă grea ca să mă... Nu avem obosesc, copii nu știu mici ce. să le dăm, să le facem, să le schimbăm, să fim toată ziua după ei, cu vase toată ziua Da. să spălăm, de cu dimineață până Avem mașină de seara. spălat, dacă vrem, punem o mașină de spălat, nu așa place la Nora că n-are ce face, dacă punem mașină de spălat nu mai spală vase. Și atunci ea nu mai are ce face. Așa că își face ea de lucru. Avem prea multe vase. Da. Da, pline dulapurile spumavoase. Și încolo unele și... Mă, să vă spun, prieteni, eu atâta vase am dat în fiecare an din casă, ce să vă spun, cu grămada. Da, am mai scos și pe afară și au luat oamenii. Le-am pus la stradă și au venit oamenii și le-au luat. Și am pus și afară, așa, că sunt Da, oameni. da. Vase. Mhm. Da. Dar atâția vase avem acolo, că tot ca pe jos. De multe ori când fac acolo curaj și mi-a scăpat vase, Doamne, tot ca de ouăle de Ce jos. mai ducem acasă, Nora? Așa multe Bă, vase. așa se întâmplă aici, că nu avem dulapuri mari unde să punem vasele, Nora. Aici nu avem loc. Dacă ne va binecuvânta Dumnezeu și Acum punem merge o casă, să mai punem o și să fie ăsta bine. la asta s-a mai strâns acolo, peștele. Da, Da, acum pui al doilea pește. da, s-a mai strâns acolo și ăsta ca să fac. Gata, trebuie să filmez al doilea Iată, pește acum acum. n-avem de prieteni. făcut așa mare lucru. Ce? Hai, ia-l, Nora. Nora ia peștele, hai. Dacă filmezi și După filmezi, tine, filmezi, da? nu mă interesează pe Mai mine. sus, ține Eu camera. filmez bine, nu mă interesează. Hai. Așa, Da, toate așa. știți mă că până acum, hai. Uitați al doilea pește. Mamă, care e foarte bun. Gata, mai avem unul Nu, și mai imediat avem un gata. pește. Și gata. Imediat sunt gata. Și Vanerica, tu mânci un pește, eu un pește, Nora un pește, gata, nu mai sunt. da, pentru că nu le place. Da, Nu, asta știu. dar eu nu mânc acum un pește, că eu am mâncat. Nu mai poate încolo că de 7, ora 6, 7. Peștele ăsta e foarte bun. Cu lămâie, știți, prieteni? Peștele ăsta o să mănânc eu cu lămâie. Așa. Dar nu avem un pește lămâie. dintr-o dată, că doar nu... Nu avem lămâie. Da, ce mare lucru să duce aici la prodat să cumpere o lămâie, două. Noi avem tot aici afară, prieteni, nu, la noi nu-i problemă. Cu lămâie. Da, imediat mergem și imediat cumpărăm. Da. Nu fă și tu ăla, Nora, pune-l acolo și Ce să fac eu? fac cu făină, pune aici. Nu faci. Și ce frică de pește? Nu asta. Păi dacă ți-e frică de pește, nu mai mânci. Eu l-am curățat. Ah. Cum se spune? Sloj. Așa zic după el, da, e, nu l-am făcut. Ce a luat după el? Sluj ăștia care are. Sluj. Solz. Solz, mă, omule, solz. Nu. Solz? Da, solz. Ia să ne spune prietenii. Solz, mă, nici Cum atâta să nu știi spune să mai spui. bine? Doamne, ăștia care au crescut la sat, vai, Doamne, ce vorbă, nici Păi de... Păi, dar Românește nu prea știi să știm vorbiți, vorbim așa bine, nici Ăștia românește. solzi, înțelegi? Solz, mă, omule. Așa. Nu, așa. Ai, să vede că Simișorean, nu ca Când uite că Vede spune Bă, mai țăranilor, mă. Mă, tu
Eu sunt de la Timișoara, nu ca voi țărani. Timișoara, mă, Timișoara. Amândouă sunteți de acolo. Tu ai umblat, tu ai Am umblat. Noi suntem De la atâta țară. timp ești aici, să spun, de atâta timp ești aici Da. la noi, în sat, în Sântana. Da, și? De atâta timp ești aici, în Belgia. Da, și? Și când mereai la biserică și predicai, niciodată nu ai anunțat să spui, să anunți și tu de satul tău, că alții Ba să da, fălesc ba că da. sunt în Timișoara. Am mai spus, Valerico, Și- în Sântana nu, dar aici am Ia, spus. Doamne, nu știu, cred că am tensiune. Ce ai făcut acum? Te-ai amețit? Oai, Doamne Iisuse. Du-te acum imediat și să iei un medicament. Mă duc, prieten, după ei acum, că v-am spus că filmez, da? Să văd acum aici ce-au făcut peștele. Mai trăiește? Mai lasă-l, nu? Nu, asta nu. Mai lasă-l, să Asta la mine. Da, bine a făcut nora. Ia uite ce ăla să nu sardă, Nora, ăla. Dar ai pus pe el... Ăla, da? L-ai întors? Bravo. Ai pus usturoi, nu? Nu, am pus că ne facem. A, murzeu ne facem noi. Da, Murzeu da. Acum, Nora, tu să pregătești. prieten, ne facem murzeu La mama, că de eu- usturoi, ne facem, prieten. O să fii atent acolo, da? Și adă aici să fac eu. Nu pot fi, Doamne, că... Păi mâncă acum un usturoi, că dacă ești acolo cu usturoi în mână, poți să mănânci la unul. ochi. Ce? Nu știu ce am pățit la ochi. Ce ai pățit? Îmi pâlpâie așa ochii. Ce am pățit? Dar te-a luat astăzi medicament pentru tensiune sau Am nu? luat. O, Doamne, dar ce e? De apă. Vrei să spun apă? Uite, sticla ta. Ce am pățit? Doamne, mă duc pe pat, nu mai fac nimic. Nu mai fă nimic, hai că revenim, prieten. Usturoiul, pentru că trebuie să punem usturoi pe pește, uitați aici. Peștele gata, urmează Nora, Valericu. Aici. Vedeți peștele? Vedeți ce frumos la pic Nora. Da? Mai avem unul. Mai avem încă unul. Da, și facem usturoi, Păi nu? atunci eu fac usturoiul ăsta, multe de usturoi facem. Și punem peste pește, așa. Da, și numai bun de mâncat, îl cumpărăm lămâie. Acum, știți cum e, și mâncăm. Și cu pireu, și cu mai știu eu ce mai face Valerica, nu știu. Ce să mai fac, Marcel? Nu mai face, nu? Nu mai fac nimic. Ai, să nu de atâta. Ce atâta. Acum e noaptea, ce mai? Mai un pic și gata. Nu mai mâncăm atâta, gata. Da? Da, Că e noapte. Și așa, nu mai mâncăm atâta, dacă mâncăm noaptea, ne îngrășăm pe rând. Nu așa? păi nu? Gata, am terminat. Punem la slăbire, nu, Valeric? Păi nu? Păi da. Ce să facem? Slăbire, să vedeți ce slăbim noi. Dacă nu mâncăm noaptea. Da. Dar nici nu-i bine să mănânci noaptea. Am auzit la televizor de la un medic Ce? că nu-i bine, minim de la ora 8 nu se mai mănâncă nimic. Minim de la ora 8 seara. Asta înseamnă că până la ora 8 Dar nu, dă pe ăla, știi? Pisează-l cu... poți să mânci taie. la ora 8, nu? Da, până la 8 poți să ultima, să nu mai mănânci de la ora 8 nimic. Nu-i voie să mai mănânci. Spui tu acum. Minimum, da, așa spun. Alții de la 6, de la 7 nu mai mănânc când vor să slăbească Marcel, să nu se îngrașă și să trăiască mai mult. Da? Da, Și dacă nu mai mult, mai trăiești mai mult? dar sigur. Ce te râzi, auzi? Păi dacă nu mai mult, trăiești mai mult. Dacă nu mai mănânci, atâta trăiești mai mult, sigur. Nu poate să mai puțin de Că mâncarea multă nu-i bine. Că nu mai mult, gata. Nu mai puțin, da? Și trăiești mai mult. Ca să trăiești mai mult, sigur. Ia uitați, prieteni, acum cum faci eu aici, usturoi. Nu se poate să mănânci pește fără muzdeu de usturoi, nu vale? Că, normal. Da, sigur că Cum? Adică? da. Și cu lămâie, nu?
Și cu lămâie, sigur. Așa. Luăm aici și acum închidem asta aici. Cam mult am pus acum. Ai pus prea mult într-o dată. Bine. Iată. Da? Mamă, nu mai este telefonul încărcat. Nu, bun, gata, prieteni. Am terminat și peștele. Ia uitați aici așa, cu un pic de pireu, cu un pic de mușdei, de usturoi, da? Un pic de salată avem aici. Ia uitați ce fain s-a făcut. Wow, arde. Am uitat să tai ăsta așa, fain. Acum După aia lasă m-am că n-are gândit. nimică. Dar vreau și să vezi ce fain, wow. Repede, puțin. Acum să rup. Așa se vede puțin. Wow, Marcel. Așa, e bine. Mamă. În bunătate. Mhm. Așa cu usturoi, nu? Bun. Super. Cam așa. Luăm și noi masa. Nu? Da. Noi vă mulțumim că sunteți cu noi. Nu uitați să vă abonați, să distribuiți cu prietenii voștri. Și până data viitoare vă spunem la revedere! La revedere!